Salutare prieteni, eu sunt Vlad și astăzi facem al treilea episod de Planeta lui Vlad. Cum știți, în al treilea episod vreau să fac acolo camera sus și... da, hai să începem camera de sus. Puce, mă enervez că trebuie să sparg după shift. Da, și mai întâi haide după niște lemn. Da, bun. Acest episod, cred că în episodul de... nu știu, următorul episod cred că voi face camera cu abonați. Dacă vreți să ajungeți și voi acolo pe perete, nu uitați să lăsați un comentariu la episodul cel mai nou de Minecraft, la alta lui Vlad. Haide. Cum arată casa mea, fraților. Plus că aici, cum știți, în episodul 1 din Planeta lui Vlad a fost o pădure întreagă. Oh my god, cât de greu urc. Mă enervează chestia asta de aici. Perfect. Nu cred că mă cam aud, dar nu știu. Perfect. Mai ne trebuie scări. Bun. Haide, frate. LOL. Nu vrea să mă las să urc. Haide. Bun. Hai să craftăm lemnul și aș aprecia dacă îți lăsă cât mai multe like-uri pentru episodul acesta. Bun. Haideți, fraților, să terminăm și camera asta.
Hai, fraților. Deja a trecut 5 minute și eu n-am făcut nimica, fraților. Deci nu vine să... Stai. Unde? Aceia erau scările. Haide. Să facem și noi asta. Ca să ne facem și noi pâine. Știți că până o să ne facem noi grâu, vreau să ne facem și biscuiți până în episodul următor. Dar o să ne trebuiască și zahăr, cred, nu știu. Bun. Haideți, fraților, după lemn. Doamne, trecem cu a... Bun. Haideți, fraților, să terminăm și noi camera aia în episodul ăsta. Și în episodul viitor vom pune abonații pe perete. Da, mai v-am spus odată ce trebuie să faceți ca să ajungeți pe perete. Trebuie doar să lăsați un like și să lăsați un comentariu. Atâta. Să-mi ziceți voi cum ați proceda dacă ați fi în locul meu. Stai să cuplem. Da. Oh my god. Dacă v-ați uitat la gabi.ro la live-ul de vreo oră cu mine, să știți că acolo jucăm și Clash Royale, Minecraft, să vă duceți la el pe canal, să vedeți și pe mine cum jucăm amândoi. Și da, căutați la Jim Strong în comentarii la ultimul video al lui. Căutați acolo și scrie gabi.ro tare și dați pe canalul lui. Sau căutați direct gabi.ro. Nu știu, faceți cum credeți. Aici aș fi vrut să fac perfect. Hai, cred că o terminăm.
fac. Deci cred că aici se va încheia episodul 3 din Planeta lui Vlad. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, mai vă zic o dată. Și până data viitoare, da, hai să coborăm și noi din casă până atunci. Sau să mergem aici, sper că aici o să... Da, până data viitoare, eu am fost Vlad, v-am pa. Ciao les!